Puștiul aflase un chibrit și fu lumină. Avem mult umor. Toată lumea râde de noi. Folosiți dreptul la viață. Legile se schimbă repede. Omul e ca vinul. E mai bun când stă închis. Oamenii buni sunt singuratici. Aceasta este slăbiciunea lor. Nu mai avem iluzii. Toate ni s-au împlinit. Sunt optimistă pentru că așa nu se mai poate. De o vreme am o amnezie extraordinară. De când? De când ce? Spune-mi, ai vorbit cu doctorul despre nevastă mea? Da, l-am rugat ca să o trateze ca pe propria lui soacră. Ei, bravo, mersi. Unde vă petreceți vacanța? Păi, fiul meu vrea să se ducă în Elveția, fiica mea vrea să se ducă în India, nevastă mea vrea la Paris. Iar dumneata? Păi, eu cred că mă duc la pușcărie. În Japonia s-a inventat un robot care prinde hoții. În Japonia, în 5 minute, au prins 100 de hoți. În Statele Unite ale Americii, în 5 minute, au prins 200 de hoți. La noi, în 5 minute, cineva a furat robotul. Omul niciodată nu se va sătura să privească 3 lucruri. Cum face baie o femeie, la banii din portmoneu, procentul de download din FlashGet. Anunț. Tânăr arătos, situație materială excepțională, post de mare răspundere, relații bune, 2 mașini, casă, vilă în Caraibe, nu caut nimic, doar mă laud. O știre. Ion cu Maria stăteau pe marginea unei prăpastii. Măriei i se făcu cald. Ion i-a făcut vânt. La noi acasă, tata hotărăște totul. Dar cine e tata, hotărăște mama. Dragul meu, știi că mâine am o aniversare dublă. Este ziua mea onomastică și ziua mea de naștere. Știu, draga mea, cum să nu știu. Și ți-am pregătit și eu 2 cadouri. Vai, dragul meu, ce drăguț ești. Pot să știu și eu ce m-ai cumpărat. Sigur că da. 2 ciorapi. Iar bei. Nu ți-a interzis doctorul alcoolul? A interzis, dar nu mai interzice. Cum adică? Păi, morise și el, săracul. Ai fost cu tractorul la mecanic? Da, am fost. Și? Ți-a schimbat uleiul? Nu. De ce? A zis să păstrez uleiul și să-mi schimb tractorul. Aoleu! Ah, scumpa mea, tu nici nu știi cât de mult te înfrumusețează pe tine alcoolul. Ce-ți trece prin minte? Păi eu nu folosesc de fel alcool. Tu nu, dar eu îl folosesc. Domnule doctor, să știți că bărbatul meu mă înșală. De unde știți? Păi am 4 copii și niciunul nu seamănă cu mine. Căsătorită? Da, de 2 ori. Aveți copii? Da, 6. Toți de un tată? Nu. 2 am făcut cu primul soț, 2 cu celălalt și 2 singură. Scumpa mea, aseară am visat un vis minunat. Se făcea că
ne plimbam printr-o pădure și dintr-o dată tu ai dispărut. Vai, ce romantic, scumpule! Și cum ai aflat? Cum te-am aflat? Ce prostie! Păi nici măcar nu te-am căutat. Scumpule, spune-mi, care femei îți plac mai mult? Cele înțelepte sau cele frumoase? Nici una, nici alta, scumpa mea. Tu știi că te iubesc numai pe tine. La ce te gândești, scumpule? La nimic. Păi ai putea să te gândești puțin și la mine. Păi, tocmai asta și fac. Stai bine, draga mea? Da, scumpule. Nu te deranjează persoana din față? Nu, dragul meu. Locul pe care stai e moale? Da, iubitule. Atunci am putea să schimbăm locurile. Mm-mm.